Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM. Tasteatlas este o platformă bulgarscă despre mâncare. Și au lansează aproape săptămânal câte ceva, topul celor mai bune ceva. Și acum a venit rândul salatelor. Am zis că dacă vine primăvara, uite, poate e mai bine să vorbim de salate. Și în topul salatelor n-aveam cum să lipsim. România are 5 reprezentante în top 100. Serios? Da. Ia zi-ne. Vreau să încep prin a face o scurtă menționare a primei clasate, care este o salată cretană, o salată grecească specifică insulei Creta, salata Dacos. Am mâncat și eu, că am fost în Creta. Eu n-am fost în Creta. Este, are la bază o felie de pâine uscată. Asta, deci, asta pâine uscată am acasă. Să știi, da. Așa. Așa, deci e o felie de pâine uscată, din orz în mod original, dar poate fi înlocuită cu orice fel de felie de pâine uscată. Așa. Se cheamă baximadia asta de orz, care e acoperită cu brânză, o brânză tradițional cretană, se cheamă mizitra, e fărămițată, roșii coapte tăiate, măsline întregi, capere, oregano proaspăt și ceva ulei de măsline. Iar ocazional pâinea aia poate fi frecată și cu usturoi. E o salată de asta de o mănânci și nu-ți mai trebuie altceva. Datorită pâinii alea te umflă ca lumea. Bun, prima prezență românească în top este pe locul 26, salata de ardei capia copți. Mamă. Recunosc că una dintre favoritele mele. Faci? Fac. Bravo. Rar, dar fac. Îi dă muncă să cureți ardei, e bibileală, e... Na. Apoi pe locul 38 este salata de roșii. Și aici avem o problemă, că în descrierea preparatului, fiecare astfel de salată e descrisă pe site-ul ăsta și zice că la prepararea simplă a salatei de roșii se folosesc ulei, oțet, balsamic, așa, și apă și usturoi. Și usturoi, precum și cimbră sau busuioc. Eu știu că aici e o mare schismă în societate. Cei mai mulți oameni, și eu în general, sunt împotriva oțetului în salata de roșii. Eu am găsit oțet în salata de roșii când eram puști, când eram mic la țară la bunicii mei. Nu foloseau ei, dar aveam un prieten acolo care așa făcea salata de roșii. Eu, mai ales în ultimii ani, de când roșiile practic au dispărut și există doar... Roșiile bune. Da. Deci nu mai există, domnule, roșia aia bună, bună. Dacă mie îmi plac roșiile dulce acrișoare. Dacă sunt roșii dulce acrișoare, atunci da, pun doar ulei de măsline și sare. Dacă sunt roșii de alea grase, alea dulci, dulci, acolo simt nevoia de multe ori să stropesc cu niște oțet. Niște ceapă verde nu pui? Ceapă verde pun. Îmi place. Hai să vedem ce salate mai sunt. Stai să zic care mai e. Locul 3 dintre salatele românești, salata de varză, pe care eu aș pune-o în vârful topului, că mi se pare că e cea mai tradițională dintre toate salatele românești. Mi se pare asta de varză. Mi se pare că e ceva autentic românesc, așa. Adică, ok, au și austriecii și nemții sauerkraut, care e varză murată, tocată, dar salată de asta de varză proaspătă cu oțet și ulei, eu n-am mai prea întâlnit din alte părți ale lumii. Și vă așteptăm la 0372069599 și pe voi, prieteni, să ne spuneți care este salata voastră românească preferată și dacă aveți și vreun truc în realizarea salatelor ăstora tradițional românești, că e salată de vinete, de roșii, de ardei capia. Și eventual ceva care să facă diferență. Varză și da, uite, mai avem în topul ăsta dintre salatele românești, mai sunt salata de speclă coaptă și salata de castraveți. Astea ar fi cele 5 prezențe românești în topul 100 al salatelor de pe planetă. 0728 3132, dacă vreți să ne dați mesaje, eventual audio. 0372069599, dacă vreți să vorbiți cu noi la telefon despre salata favorită și trucuri în realizarea salatelor românești. Vă așteptăm. Culinaria ocazională de sezon în dimineața asta, salate românești. Varianta idei, salate, da. Idei de salate, după idei de afaceri. Iată, am ajuns la idei de salate și slavă cerului, e plin de idei, avem foarte multe mesaje în dimineața asta, dar și telefoane. Începem cu Eugenia, care e la telefon. Bună dimineața! Sărătoarea! Bună dimineața!
cea mai salată salată dintre salatele de roșii este salata de roșii, da, cu ardei gras, cu ceapă, cu puțin ardei iute, da, cu leuștean, sare și ulei. Leușteanul e, da, ingredientul surpriză aici. Leușteanul este ingredientul surpriză, care însă face diferența maxim între orice altă salată de roșii și asta. Aha. Și ardei iute, nu multă lume pune ardei iute. Asta e chestie de gust. Și cărora le place picant, pun ardei iute în orice. Uite, a venit un mesaj care spune așa: am descoperit siropul de rodie și la toate salatele ce le prepar folosesc sirop de rodie și ulei de măsline. Să știi că și eu fac dressing cu sirop de rodie de câțiva ani pentru salatele verzi. Sunt acum toate salatele alea la pungă, mixuri de salată. Și pui și noi, sirop de rodie? Da, noi mâncăm acasă și le place și copiilor în felul ăsta. Eu fac un dressing care e din ulei de măsline, sos de rodii, pe post de oțet. Așa? Eventual pun și puțin oțet dacă vreau să fie ceva mai acră, zahăr, muștar și sare. Și toate astea le frec într-un păhărel, fac o emulsie. Și după aia le arunci pe salată. Și pun peste salata aia și îți schimbă salata. Adică ți-o... Da, acum am mai făcut poftă de salată. E bombă. Salata de roșii nu există să fie cu oțet, nici balsamic, nici normal. Doar cu ceapă galbenă tăiată julien și foarte subțire, ulei de măsline, sare, atât. Adevărul e că asta e cea mai cinstită și... E clasică, varianta, da, clasică. Exact. Ce mi-a spune, uite, salată de varză cu morcov dat prin răzătoare și mărar proaspăt. De crudități. Există această versiune de salată de varză în care apare și morcovul. Adevărat. Dar, în general, oamenii o iubesc pe aia numai cu varză, clasică. De-aia e cea mai răspândită. Bună dimineața! Am mâncat undeva în apropiere de Slatina, la o fripturică. Mi-a zis dacă aș dori salata acasă-i pe lângă cartofi prăjiți și fripturică. Era o ceafă de porc și mi-a dus o salată specială care nu o să uit toată viața și am făcut-o și acasă, este bestială. Este vorba despre varză dulce, tocată, mărunt, și în ea se mai pune castraveciori murați și cu maioneză sau un sos remulat, depinde de preferințe. Toate acestea amestecate și cu un pic de sare, este o salată răcoritoare, bestială, care merge aproape cu orice. Păi bine, salut, Alex, din București. Să trăiești, Alex. Aici, asta duce spre salata coslo, aia care se găsește pe la americani, care e salată de varză cu maioneză, cu morcov, cu oțet, zahăr și maioneză. În rețeta pe care a mâncat-o Alex, apar castraveții murați, care au rolul oțetului din rețeta de coslo, da? Că în rest era totul acolo, maioneză, așa, nu era morcov. Mie mi se pare că din rețeta lui ceafa face diferența, dar ceafa, mă rog. E, da. Bună, băieți, am mâncat o salată făcută de o ucraineancă din Cernăuți, care zice că e o rețetă românească: morcov ras cu oțet, ulei, ceapă și sare. Radu de la Iași, naturalizat în Italia. Mulțumim! Băieți, mi-ați făcut o poftă cu salata aia de varză. Da, aia e autentică. Și mai e salata, spus de salata de sfeclă roșie coaptă, dar cu hrean. Da. Niște hrean acolo, mamă, mamă. Obligatoriu. Dar asta de varză e top. E top. E top și autentică, e a noastră. Marian din Elveția. Mulțumim, Marian. Bă, eu înțeleg acum, noi le-am făcut poftă celor care ne ascultă cu merdenele și tot soiul de nebunii de genul ăsta. Dar cu salată nu mă așteptam să se întâmple asta. Ba, da, mă, că e sezon acum. Mulțime... Cum e momentul? Da, mă, o poftă de salată, e nebunit. Eu de aici mă duc direct în obor să iau roșii. Bună dimineața, mai este o salată românească, cred, aceea din ceapă roșie tocată mărunt, cu oțet și cu ulei, care merge foarte bine cu fasole. Marius din București. Da, mai asta cu uleiul, am primit și mesaje de asta salată. Asta cu uleiul nu am prins-o, dar ceapa aia pusă în oțet, da, cu fasole, într-adevăr. Pe care n-aș numi o salată, e mai degrabă un condiment, adică da, o folosești ca pe un condiment. Folosești o combinație. În combinație cu ceva. Bună dimineața, Florin, vă propun o salată foarte interesantă. O salată de roșii în care adăugați puțin mai multă ceapă, iar apoi tăiați fâșii
de portocală și adăugați și portocală. Este o minunăție. Serios? Sună bine. Sună interesant, da. Nu m-aș fi gândit la combinație cu portocală, dar e de încercat. Da. Neața. La noi în familie, când eram copil, anii 90, să făcea mama o salată, zicea de crudități, care conținea un fel de straturi de ceapă roșie, ouă fierte, brânză de oaie de aia uscată, sărată, maioneză și roșii. Se făcea vreo 2-3 straturi, să dădea la, să acoperea cu maioneză la final și să mai rădea niște brânză, să dădea la frigider cam o zi așa, să se scurgă zeama aia de la roșii, mm-hmm, prin toată brânza și prin maioneză. Hai. Și așa o chestie din aia de un plouă în gură și acum mâncai cu pâine zeama aia, storceai ultima picătură să o mănânci. Băi, adevărul e că sună înspăimântător de bine. Da, cine mai avea timp să dea la frigider aia să... O, fierte, brânză, roșii, ceapă, maioneză. N-ai cum de să greșești. N-ai cum, da. Neața, băieți, aseară am făcut o salată din ce aveam prin frigider. Yeah. Am tocat un sfert de varză, am frecat-o bine cu sare și am lăsat-o un pic să se odihnească. Am luat două roșii pe care le-am tăiat feliuțe, le-am pus peste, roșii, două cepe verzi, un usturoi verde, tocat mărunt, da, aruncat acolo peste toată compoziția, ulei de măsline, un strop de oțet și la final, așa, ca să-i dea un touch adevărat, un pic de miere. A ieșit o minunăție. Bombă! Ovidiu din Hațeg. Nu mi-ar fi trecut prin cap să amestec vreodată varză cu roșii. Nu. Uite, ne-a scris și Emma Turcu. Mama făcea salată din castraveți proaspeți, castraveți în saramură și castraveți în oțet cu mărar și un pic de ulei de măsline. Trio castravete. Da, trio castraveți. Și mai făcea salată de fasole, păstăi, usturoi și un pic de maioneză. Mama, știi cum e asta? Aia o știu, da. Pua. Hai să vorbim cu Florentina, mai avem câteva secunde. Bună dimineața! Bună dimineața! Bună dimineața. Vreau să vă spun că în clasica salată de varză dulce, da, verde, eu obișnuiesc să răzuiesc un măr. Îi dau o aromă deosebită. În rest, oțetul, ei. Da, da, da. Da. Măr mai dulce, deosebit, mai acru. Cum se face și la salată de crudități. Un măr. Mm-hmm. Da, un măr verde. Aha. Măr verde. Măr verde, da, acru, că e mai bun. Mamă, ce poftă mi-a făcut. Da, acum alegeți și voi, alegeți o salată și vedeți ce faceți astăzi. Fantezia de castraveți mi-a rămas în cap. Serios, adică să-ți treacă prin minte să combin castravete proaspăt cu dalan saramură și din cel în oțet, mi se pare genial. Sună pe Emma. Deșteptarea cu Vlad, George și Luca la Europa FM.